Salutare YouTube! Astăzi să vă arăt cum să vă faceți GTA San Andreas română, ca să nu mai citiți acolo engleza aia stupidă. O să vă pun link-ul în descriere unde puteți downloada. După ce ați intrat, dați download. Opa. Dați, nu știu, save file, așa. Stai să încarce. Așa. Acum dăm de aici, după aia dăm pe ea, după aia dăm run, dăm next, tot așa, stai așa, dați pe desktop dacă vreți. Bun, exit. Asta nu trebuie să o mai citiți, e foarte ușor cum să o faceți. Na, aici este american ăsta, intrați în computer, intrați unde v-ați făcut GTA-ul, folderul unde vi s-a instalat. După ce ați intrat aici, dați la text și nu ștergeți nimica. Băgați folderul ăsta aici, dați copy and replace. După aia intrați în GTA și îl aveți în română și vă puteți juca. Dacă v-a plăcut, dați like, subscribe. Ne mai vedem.